Cei care s-au născut în zodia leului vor avea între 27 și 29 august la prânz o preocupare legată de bani, impostura, de retribuție, recompensă, salarizare, un drept financiar cuvenit. Se poate consolida nu dorința, ci și realitatea de a-și găsi un loc de muncă, de a discuta un contract, de a schimba o formulă de plată. Acum, nu cred că este vorba de o schimbare fabuloasă, adică până ieri primeam un salariu modest și începând de mâine primesc un salariu extraordinar și cu asta s-a rezolvat totul. Să nu exagerăm, e de privit cu luciditate și de acceptat, de înțeles ideea că acele rezolvări sunt poate necesare că se intră în legalitate, poate sunt mai corecte față de un cadru juridic, poate sunt mai obiective față de volumul de muncă și competența nativului, poate că sunt ajustate măsura în care se poate, speculându-se toate portițele legale în funcție de condițiile cu care se zbate și o instituție, o firmă, o întreprindere la care nativii lucrează. Mai mult de atâta, nici aceea nu pot să facă și să-i ofere. În acest sector va funcționa influența lunii noi în Fecioară din 27 august. Ea poate să așeze, să marcheze o bornă cu privire la un regim. Până mai ieri a fost așa, de acum încolo va fi altfel. Între 29 august, după ora 12 și 45 de minute și 31 august seara, cele două case ale comunicării stau sub un semn cât se poate de îndoielnic. Mai întâi, hai să plec cu concluzia. Nu credeți în nimic din ce vi se spune, pentru că nimic nu se bazează pe ceva concret și adevărat, ci pe păreri, impresii, aluzii, vorbe în vânt. Nu acționați în funcție de ceea ce ați aflat, pentru că nu-i bine să vă bazați pe nicio persoană. Poate aceea e neserioasă, e obosită, nu stăpânește domeniul, n-are chef să vă lămurească, este interesată să nu aflați adevărul. Sunt foarte multe motivații. O altă concluzie ar fi că dacă doriți totuși să rezolvați o problemă, să faceți efort pe cont propriu, să citiți, să studiați, să analizați, să vă documentați, să trageți concluzii, să vă frământați până când îi dați de capăt. Dar, încă o dată, dialogurile nu au niciun fel de valoare. Au viciul că vă mănâncă timpul și mai au o vulnerabilitate că în unele cazuri, unele persoane așa mai importante, mai speciale, care entuziasmează lumea, care creează un statut de încredere, vă pot manipula, vă pot dezinforma, vă pot introduce într-un culoar incorrect, rupt de realitate, cu sau fără voie. Așadar, este un moment al dezinformării, al dezbaterilor sterile, al lucrurilor care vor fi reluate și reluate și reluate și reluate, pentru că niciuna dintre discuții, niciuna dintre persoane nu este cea indicată să vă ajute să vă apropiați de adevăr. Și atunci, sigur că e concluzia pe care am formulat-o adineori, că rămâne să faceți acest efort pe cont propriu. Multă lume va face foarte multe drumuri și demersuri pentru a primi explicații, indicații, rezoluții, îndrumări. Vor constata că puține sau poate că niciuna dintre ele nu a fost cea corectă și adecvată. Concluzia este, iată cât timp am pierdut și m-am luat după unul și altul și unde am ajuns. Nu am făcut nimic decât să pierd timpul. Asta va fi una dintre vorbele pe care multă lume o va rosti ca o concluzie la ceea ce s-a întâmplat în răstimpul amintit, între 29 și 31 august. De partea cealaltă, casea noua, multă ambiție și dorință de a obține
o aprobare de la o instituție importantă de a crea un statut juridic unui demers. Și din acel moment să intre într-un alt parcurs de viață. Nu este imposibil, dar este viciat iarăși de niște tevaturi și de niște tertipuri funcționărești și de niște hachițe ale unor persoane, dar și de niște indisponibilități reale. O instituție închisă, un om e în vacanță, cel care trebuie să semneze nu e în acel moment din vari motive și așa mai departe. Sunt și amânări, dar nu amânarea este nota importantă, cât neconcordanța. Lucrurile nu se leagă și nu merg firesc, tot felul de întorsături și de reveniri la același om, la aceeași instituție, pe aceeași temă, cu același document în mână, pentru aceeași chestiune, care mai trebuie completată, trebuie reformulată, trebuie altfel redactată sau trebuie altă abordare și lucrurile sunt luate de la capăt. Între 31 august după ora 20 și 2 septembrie, accente de ostilitate între nativi și una sau mai multe persoane din familie, nu se înțeleg, își mai fac și în ciudă, n-au niciun chef să se vadă, să se întâlnească, să se ajute. Bun, se întâlnesc și ce pot să fac într-o astfel de situație decât să se certe. Nu este un moment favorabil rezolvării conflictelor de familie, decât dacă vreți să le amplificați așa, fără rost, până la cer, cu tot felul de argumente de care mai subiective și mai absurde. Dar cine își dorește așa ceva? Nimeni. Provocare profesională, situații delicate, situații în care trebuie intervenit destul de repede și de autoritar, fără prea multă analiză și consfătuire, e o asumare de risc. Pe unii îi poate sălta în ochii celorlalți, pe ideea ce curajos, ce demn, ce spontan, ce mână forte, ce prompt a reacționat și cum s-a purtat. E un erou, iată câtă bravură. Pe alții expune însă și pericolului și ridicolului sau criticilor celorlalți. Depinde de vârstă și depinde de experiență de viață. Sigur că cei fără experiență pot să alunece, pot să exagereze, pot să nu știe când să se oprească și așa mai departe. Pentru cei născuți în zodia leului, întreaga săptămână rămâne însă de partea lor activă și protectivă planeta Venus. Ea așa de acolo și face cât de mult bine poate și din punctul de vedere al constituției fizice, al funcționării organismului, al activității mentale, al conduitei, al gândurilor și, așa cum spuneam adineauri, al inițiativelor.